Ia o tigicuță, ia. Uite, atent. Asta e partea de la vale. Se pune prima dată. După aceea se face partea asta. Se pune lângă. Se decupează. Se îndoaie. După aceea cealaltă se îndoaie. Aici îi faci ranforț să nu se desprindă. Și aici. Se pun la deal. Și după aceea vine spatele peste ele. Aici o îndoie leacă către hogeag. Toată treaba asta se face și vine peste tabla de divane. Și după aceea pui tabla, decupezi golul. Ai pus-o și apa intră. Pui pe apa pe ea, se duce pe lângă, se duce la vale și lași gheaba. Asta e.